Da? Bravo! S-a părut bine? Bine, ok. Mamă, vrei să o rom în cațe aici, bani? Aolea, mai bine nu mai făceai pe asta. Uite, virie tu. Salut tuturor, eu sunt Andrei și bine am regăsit la un nou car vlog. De această dată am revenit din nou pe poligon alături de tatăl meu aici de față, la al doilea episod, un episod mai interesant pentru că de această dată, cum am zis în ultimul episod, o să facem plecarea din rampă, o să facem parcarea laterală, o să ne complicăm ceva și o să fie destul de interesant. Nu uitați, guys, dați și acolo pe butonul de like dacă vreți să mai vedeți episoade din poligon. S-au strâns 15.000 de like-uri la ultimul episod, enorm de mult și vă mulțumesc pe această cale. Am îmbunătățit calitatea la acest car vlog, avem un GoPro Hero 8 pe cap. Haideți să pornim, da? Deci punem ambreiajul și direct băgăm contactul și dăm direct. Bam. Suntem ok de plecare? Da, hai să vedem. Deci prima plecare acum din nou a plecat singură că eram direct puțin în vale. Yeah. A mers bine. Ce nu încet. Hai că a mers bine din nou, prima plecare a fost bine. Acum o să facem din nou jaloanele pentru că ați văzut că în episodul trecut ne-am descurcat destul de bine și ar merge. Văd că de data asta e puțin o idee mai gol, să mi se pare mie, bine, mai încolo. Cred cum este. Cred că se pare, mă. Aolo, dar au mișcat ăștia jaloanele, observi? Oh, uite cât l-am mișcat. Da, pe jos. Mamă, păi e greu acum pentru mine, dar ne iese și așa. A, uite, mamă. Ne iese, nu e problemă oricum. N-am nicio problemă la jaloane. Uite, cauciucul pe unde e, vezi? N-are problemă, hai, te, încet. Încet. Am dat puțin până jos așa să văd cum e, că mi-a zis lumea că prea mergeam cam mortul. Bate ceva soarele, sper să se vadă destul de ok, dar am venit seara așa ca să nu fie foarte cald afară, cum sunt 32 de grade afară, e destul de nașpet așa, hai să dăm și noi un semnal așa că ar merge. Ne asiguri? Ne asigură, ne-am asigurat. Am mari emoții pentru că o să fac plecarea din pantă și efectiv nu știu exact cum o să fac. Tatăl m-a zis că o să fie ok. Eu nu știu, am mari emoții la parcarea din pantă. La parcarea laterală parcă mi iese. Hai să duc ăsta mai întâi. Groapă, da. Stai, nu intră așa de mult. E un cet. Nu intră, dar aștept să... trebuie să treacă el. Și pe aia mai aștept în stânga, nu? Uite ăsta ce tinerel e. Păi da, ce... Uite pe ăsta ce tinerel e, l-ați văzut? Și nu e mult boscheț aici? E cam strâmt. Hai. Așa e parcarea laterală. Mergi pe lângă. Mamă, parcarea laterală, guys. Să-mi spuneți în comentarii dacă credeți că o să-mi iasă. Neapărat puneți pauză și spuneți-mi dacă o să-mi iasă parcarea laterală și panta, dacă credeți că o să-mi iasă. Cu siguranță o să iasă. Tatăl meu e cam pozitiv. Da, ia volanța. Ia volanța, am gata. Mai. E maxim. Acum. Ia invers un pic, adică dai un pic înapoi. Adică n-am înțeles nimic. Și acum ia maxim. Deci cum vezi tu un stâlpul ăsta, ia maxim. Nu cumva să ne lovi. Aia maxim, maxim, nu te lovești. Ia maxim. Gata. Atât. O, că o lovești în spate. Gata. Te uiți dacă ești paralel cu linia. Că e super ok parcat aici. Cet, nu? Calm, așa, cet. Hai să mai încercăm o dată. Măi, la fel ca la femeie. Ai grijă, cum lucrezi cu femeia, atunci să lucrezi cu mașina. Hai să spunem astea. Mai încerc încă o dată să fac, eu de data asta mai singurel așa. Mă oprești tu când nu mai am nicio scăpare, știi? Mm-hmm. Acu e invers, gata. E invers, mult mai mult. Da. Atât. Și acum trebuie să iei invers când ajunge ăla aici. Da. Nu mai mișca volanul. Nu trebuie să mai mici volanul. Hai, acum e invers. Acum e invers, la maxim. Da? Da. Ieși, nu? Da, ieșit, mai e până aici. Bine, mă refer, știu că dau mai încoace. Acum ai mai distanță mai mare, acum ești mai în stradă. E, îți dai seama că măcar asta am făcut-o eu singur. Gata. Mamă, mă duc pe pantă? Deci, da, dar trebuie să-ți explic. Ok. Dacă nu ți explic... Deci nu mă duc bine. Ba da, deci trebuie înainte să te urci, trebuie să înțelegi. Ok. One eternity later. Deci bagi în viteză. Da. Și dai drumul încet. Nu e nici stânga, nici dreapta. Ia mașina-i pe poziție. Da. Toate că mai trebuia puțin mai pe dreapta. Mie să nu o zgril la genții pe bani. Așa, hai că... Nu crezi că e ok? Atât. Lasă așa. Așa. Ții drept, da? Da. Trage frâna de mână, da, zic, uai. Ei să
piciorul de pe frână, atât. Ei, l-am luat. Atât, ia l-am piciorul luat, de pe frână. L-am luat, de mult. Acum, în timpul când iei piciorul de pe ambreiaj, accelerezi un pic. Dar îți trebuie o forță mai mare acum, nu e chiar așa cum e plecarea de pe loc. Dar vezi că să-ți moare motorul. Așa. Acum lași frâna jos. Lasă frâna jos, cum vezi că face așa. Așa. Atunci, de-abia când ai putere, atunci o lași frâna jos. Hai, tăi, accelerează, mă, de ce nu accelerezi? Ți-e frică? O accelerai, atât ai făceai. Lasă-mă că e prima dată, hai. Nu poate să-mi iasă din prima dată. E normal că nu poate să-ți iasă din prima. Da, deci... N-are cum să iasă, hai. Hai, dă-i. Încet, încet, nu, încet. Lasă-o drept, drept. Drept. Ok, ok. Era ok, era ok. Mamă, cum am plecat aici. Gata, hai, du-te la parcare laterală. M-am dus aici... Glonț. Fără cuvinte. Fără cuvinte? I-am dat puțin șoc în motor. Hai, lasă că trebuia. Așa se dă în rampă. Păi, așa primește șocurile pentru că așa e în rampă. Haide. Hai, mă, că a fost bine. A fost bine pentru început. A fost extraordinar. Spuneți în comentarii cum a fost. A fost bine. Da, bravo. S-a părut bine? Mie, ok, dar nu prea vrei. Mai lăsăm asta. Păi da, nu prea, aveam emoții nu prea vrei, să... Vrei. Nu prea aveam tupeu să-i dau, dar... Cum ok, hai să dăm acum cu spatele. Parcarea asta și pe aceea încă o dată pantă și salt. Hai. Ok. Măcar acum fac manevrele mai ușor. Da, le faci, păi. Obișnuința, dacă te obișnuiești, da. Mereu, merge. Da, toate lucrurile merg când te obișnuiești. Nu, ai distanță mare. Oh, mai bine decât data trecută? Mult mai bine. Da? Mult mai bine, dar ți-am zis, distanța e așa. Acum, na, după posibilități. Și pe rampă, să vezi că a doua oară iese și mai bine. Hai că eu cred că, nu știu ce zic. Încolo. Vrei să ai grijă la rampa aia, da? Da, mă dau mai așa, uite. Un pic. Poți să mergi chiar mai repede, că tu îți pixezi poziția stând așa, cu volanul, nu-l mici prea mult stând. Da. Și poți să-i dai cu viteză să mergi în spate, nu e o problemă. Mersul cu spatele, dacă le înțelegi, păi mi se pare ușor, adică ți se pare ușor. Dar asta e prin genă. Nu te duce invers, de ce te duci așa? Păi ca să mă poziționez să nu te urci iar pe rampă. Da, păi. Hai, dacă vrei tu. A few moments later. Du-te în față. Față în față, dă-i încet, încet, nu te grăbi, încet. Hai, oprește, stop. Ok, ajută. Așa. Gata, acum stai liniștește-te și orientează-te ce trebuie să fac, ce am învățat, cum trebuie să plec. Cum trebuie să plec de loc. Deci accelerează-o, dă piciorul încet pe ambreiaj. Aici toată chestia, când simți tu că ea vrea să plece, atunci tu lași. Gata, vrea să plece, gata. Gata, ai văzut că ai simțit. Dar mi se sună ciudat. Păi așa sună, pentru că tu forțezi, practic, frânele. Dă-te mai pe... prea mult. Nu, că mă duc aici să fac întoarcere. Hai, du-te. Tu practic o forțezi, nu știu ce voia să trag frâna de mână. Mașina, ai înțeles? Da, am înțeles. La fiecare oprire poți să tragi frâna de mână, e obligatoriu să tragi frâna de mână. Mulți uite să tragă frâna de mână și pleacă mașina, pleacă de lângă mașină și mașina o ia afară. Și pleacă singură mașina, nu numai. Uite să tragă frâna de mână. Uite, vezi, am plecat acum mult mai liniș și frumos, vezi? Pleci, dacă faci de mai multe ori poligonul, sigur o să pleci foarte frumos. Dai seama. Hai că m-am mai întorc acum așa, fac tare, ca să mă mai duc încă o dată, că mai vreau să mai fac încă o dată, că mă simt mai bine acum. Te simți mai în putere acum, știi, nu? Să zicem. Mamă, că e bine, e bine pentru început, e destul de bine, adică nu mi-ai rupt mașina, nu mi-ai... Alții știi ce face? Când ajungi acolo, nu mai găsi în gardă. Da, o rupe. Gata. Tragi frâna de mână. Gata. Acum ești liniștit. Înapoi n-ai cum să vii cu ea. Da. Dacă ești băiat deștept. Da. Dar cu siguranță ești deștept. Ok, hai. Dă-i cum știi tu mai bine. Eu nu mai spun nimic ca să nu te intimidezi. Gata. Dă-i tu, mă. Eliberați frâna ceva mea, dar nu știu. Eliberează frâna. Dar am eliberat-o, era eliberată. Dacă era eliberată, nu-ți mai scria că eliberează frâna. Mașina dacă se duce la valet, înseamnă că ai pierdut permisul. Nu mă, ce așa de vreo să rup roțile. Ia mai stânga, mai stânga un pic. Gata. Da, eram acum că pe ăla și n-am vrut să stric da, ceva. Da, nu. Dacă îți spun să iei stânga, crezi că spun să strici ceva la mașină? Eu mai pe dreapta, mai pe dreapta, atât. Nu vrei să încerc eu sau încerci tu? Dacă vrei, încearcă tu. Asta e mai joasă, observi? Nu, e la fel, toate sunt la fel. Ba, nu sunt.
Toate sunt la fel. Asta poți să juc, e mai joasă. Bine, hai, e mai, nu știu, e mai jos, nu e nicio problemă. Pe bune poți hai, să juc, e mai joasă. Mă, vrei să o rog mâncați aici, bani? Aolea, mai bine nu mai făceai pe asta. Stai, uite, viria tu. Că n-am zgârea nimic. Nu s-a zgârea nimic. Nu s-a zgârea nimic, nu? Nu s-a zgârea nimic, bine, bă. Deci dacă ai scamat, vă cu acest episod, sper că v-a plăcut, nu uitați de like. Ce zici, tati, cum am descurcat? Mă, pentru a doua oară destul de bine, numai că am avut surprize pe rampă. Da, puțin surprize. Măcar nu s-a întâmplat nimic, asta e bine. Totul e ok. Totul e ok. Da. Mi-a murit și GoPro-ul ăsta din cap, filmăm deja de o oră jumătate, este mai de mult timp. Nu uitați, guys, dați pe butonul de like să facem peste 10.000 de like-uri, poate din nou, dacă vreți să vedeți și partea a treia. Ne auzim data viitoare. Ciao. Ciao.